Bună ziua! Bine v-am regăsit! Astăzi vom face varză dulce cu coaste de porc la cuptor. Pentru preparare ne trebuie 1 kg 200 de varză tocată fideluță, 700 de grame de scăricică de porc pe care am condimentat-o cu sare, piper, boiat de ardei dulce și puțin cimbru, 2 cepe tocate, 250 de ml de suc de roșii, 3 linguri cu pastă de ardei, 2 foi de dafin, o linguriță cu cimbru uscat, o linguriță cu mărar uscat, 30 de ml de ulei, piper și sare. Într-o cratiță încăpătoare punem jumătate din cantitatea de ulei și așteptăm să se încingă. Când s-a încins, punem bucățile de scăricică . Și le călim bine pe ambele părți. După ce s-au rumenit, le scoatem într-un castron. Punem și restul de ulei. Adăugăm ceapa, amestecăm și o lăsăm pe foc cam 2 minute. Apoi punem prima tranșă de varză. O punem în 2 tranșe pentru că nu încape în oală. Ea o să-și mai pierdă din volum. Peste varză adăugăm și o lingură cu sare și amestecăm. O lăsăm până ce scade în volum, ca după aceea să o adăugăm și pe cealaltă. Acum că a scăzut, o adăugăm și pe cealaltă. Amestecăm și o lăsăm 5 minute. După cele 5 minute punem roșiile, pasta de ardei, mărarul, cimbrul, foile de dafin și piper proaspăt măcinat. Amestecăm. Gustăm de sare și dacă mai trebuie mai punem. Închidem focul, luăm cratița cu varză de pe foc și mergem să o transferăm într-o tavă. Le aranjăm în tavă ca să le introducem la cuptor. Prima dată punem varza. O nivelăm. Apoi așezăm bucățile de scăricică deasupra. Acoperim tava cu folie de aluminiu. O luăm și o băgăm la cuptor preîncălzit la 190 de grade. După 50 de minute îndepărtăm folia de aluminiu și lăsăm în continuare varza la cuptor. După o oră și 30 de minute de stat în cuptor, varza este gata. Așa că o vom scoate. O lăsăm să se răcorească puțin, apoi o putem servi. Vă mulțumesc că ați petrecut timpul cu mine descoperind rețete delicioase. Dacă v-a plăcut experiența și doriți să fiți la curent cu noi preparate, vă invit să vă abonați la canalul meu.
Menționez că abonarea este gratuită și că fiecare like și comentariu ajută ca acest clip să ajungă la cât mai multe persoane. Pentru mai multe rețete gustoase și idei culinare, ne revedem curând! Vă doresc o zi plină de savoare și bucurii culinare!